Pentru mai multe videoclipuri apăsați butonul subscribe, apoi clopoțelul din dreapta pentru a activa notificările. Stați în casă, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi facem un videoclip special de Paște, în care o să înroșim ouăle prima dată, pentru că azi este vineri, 17, da. Iar mâine o să facem tot ce mai trebuie. Și o să începem prima dată cu spălarea ouălelor. Câte am pus? Numără. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci mai avem 10 ouă și dintr-o dată o să apară 20. Gata, avem toate cele 20 de ouă și încă 3 ouă, acestea fiind de curcă, unele mai speciale, cu care o să dăm cioc prima dată, să vedem cine câștigă. Interesant, nu? Nope. Ok, acum în continuare o să punem apă peste ouă, după aia le lăsăm la fiert, după aceea punem vopseaua și lingurițele sau lingurile de ulei, atâtea câte ne trebuie, nu-i așa? Într-adevăr. Deci trebuie să punem apă peste, să fie totul deasupra. Dar cred că aia de curcă nu o să fie deasupra, Mihaela. Oprește că o să fie peste. Ha? O oră mai mare. Dar chiar nu ne-ar trebui una mai mare, nu? Da, de unul de mare. N-avem, nu? Nu, logică n-avem. Ok, cât trebuie să le lăsăm la fiert? Nu știu. Pentru a da în cloc, îl lăsăm 10 minute. După ce au trecut 10 minute, verificăm un om. Atunci mai dă unul cu aici. Ok, avem 21 de ouă plus cele 3, 24. Trebuie să lăsăm să dea în clocot. Iar apoi o să punem vopseaua, după care oțetul. Și afară, pe vremea aceasta superbă, să stau oamenii afară. Intrați în casă, porcilor, pentru că este corona. A, și eu afară, cei drept, de acolo pe câmp, într-adevăr, într-adevăr. Am dat cu capul de asta. Iar până se fac ouăle, o să facem o glumă drăguță. Deci, un cartof intră într-un bar și cere o bere, la care barmanul spune: ne pare rău, nu servim mâncare. What the fuck, boy? Ok, acum după ce au dat aceste ouă în clocot, trebuie să mai așteptăm 10 minute pentru a se fierbe. După aia verificăm un ou, după aceea o să punem vopseaua și oțetul. Cele 10 minute, acum trebuie să luăm un ou, unul micuț, probabil pe ăsta, pe ăsta. Uite pe ăsta, ăla, acela. Ia-l. Haide. Așa. Pune-l un pic în apă rece. Oh, uite, e perfect. Ce ziceți voi? E galbenușul făcut. Ia uite. Dacă vreți mai lăsăm puțin doar pentru... După cum se poate vedea, galbenușul este făcut perfect. Stai că nu focalizează. Focalizează. Focali. Deci galbenușul este perfect. Sau, Doamne, de ce nu focalizează? Așa. Deci putem lua ouăle, dar o să mai lăsăm foarte puțin pentru aceste 3 ouă de curcă. Revenim imediat. Deci acum o să începem să... Unde e foarfeca? Ah. O să luăm pliculețul de vopsea. În caz că nu aveți pliculeț de ăsta, toate sunt foarte proaste. Trebuia să nu dăm de la Carmin. Da, Carmin. Mai de tot. Pe ce? Mai aveau și de ele? În fine, Da. continuăm. Există Tai multe colțul, metode. tai colțul. Iar acum toarnă. Câte îi să pun? 4? 4 Dar nu cred că trebuia să arate pe sângele mie. Și acum 4 linguri. Bă, da! 2. Ok, acum după ce s-au făcut ouăle, după ce vopseaua a intrat în ele, se vor unge cu ulei sau cu niște slană sau slănină, cum se spune mai tehnic.
și se freacă bine până ele lucesc și le pun frumos într-un coșuleț cu ce vreți dumneavoastră. Da, să știți, momentan asta e. Dar momentan ăla e coș, într-adevăr. Cam atât ar fi înroșirea ouălor, foarte lejer, foarte rapid și foarte drăguț, dar nu ca ăsta a fost primul și a fost cam roz. De ce? Pentru că nu e la fel de timid pe celălalt și nu s-a înroșit. Iar astea acum o să le punem aici, iar ăsta se va umple în 3, 2, 1. Wow! Deci astea ar fi ouăle de Paște, sunt drăguțe roz, roșii, cum doriți voi și aici avem ouăle de curcă. Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, suntem în ziua 2 în care astăzi o să facem salata de biof și chifteluțele. După cum puteți vedea, am început să fierbem cartofii și morcovii în două cratițe diferite pentru că avem cratițele mici și nu putem să le punem pe toate. Pentru pregătirea salatei de biof, unde va trebui un borcan de murături, într-adevăr, un borcan de murături. Avem gogoșar, castraveți murați, niște morcov, dar nu le trebuie, și mazăre. În salata de biof puteți băga și măsline și atât, nu? În salata de biof nu se bagă măsline? Să mai comprați, eu n-am niciodată, eu n-am decât. Stați un pic, o sun pe mama. Acum se face prepararea castraveților. O să tăiem castraveții în pat, după aceea o să tăiem bucățele mici. După cum puteți vedea, în momentul ăsta se taie castravetele. Se taie castravetele. Mihaela, taie castravetele. Ok, am terminat de tăiat castraveții, acum urmează să tăiem gogoșarul și cartofii și morcovii pentru că s-au fiert. Iar acum Andrada o să înceapă să toace gogoșarul. După astea au fost tăiate, mazărea pusă, tăiate și mici și mari și de care vreți voi. Iar acum să vedem tehnica intempestivă pe care Andrada o manevrează. N-are niciun sens să spun așa, să stă. Ok, am terminat de tocat și murătorile. Acum trebuie să ne apucăm de tocat cartofii și morcovii. După aceea o să așezăm frumos salata într-un platou, pe un platou. O să punem pe o farfurie mai mare, cât de cât un pic o să facem mai multe probabil, pentru că avem un platou, nu avem de fapt. Avem? Nu avem. Așa? După aceea o să luăm maioneza pe care am făcut-o noi personal, pusă într-un borcan și ne-am făcut și o etichetă personală. Și o să punem peste salată pentru a-i da o formă și un gust într-adevăr foarte bun. După aceea o să modelăm frumos cu niște ardei, niște castraveți și măsline. Și nu uitați, dacă vă place și doriți să mai vedeți aceste episoade culinare o dată pe an sau o dată la 2 ani, dați like, abonați-vă și apăsați pe clopoțel. În cazul în care nu vă place și nu vreți să dați like, doar abonați-vă și apăsați pe clopoțel. Vedeți, nouă tehnică foarte intempestivă folosită de Andrada pentru a toca mărunt și nemărunt acești castraveți. Morcovi. Acești morcovi. Având vreo 4, o să vedeți totul pe repede înainte.
După cum puteți vedea, nu se ia mai mult de atât sau mai puțin de atât. Pentru că dacă luați mai puțin iese prost, dacă luați mai mult, iese la fel de prost. Se introduce lingura, iar Mihaela va începe să amestece, fără să râdă, sperăm, și să ne facem treaba. Asta o bag la chiuvetă, nu-i așa? Nu, lasă acolo. Mestec, bag Ah, mestec. ia. Poftim. Ok, Cum vrei, frate, să... continuăm cu acest... Lingura de aici. Ai zis să o pun aici. Da. Măi, eu nu înțeleg și tot fac. De ce vrei să-ți dai? Să iau ăla. Acum pot să o pun în... Deci unde o pun? În continuare se ia Dom Gusto, care este făcut acasă sănătos și proaspăt și se pune o jumătate de tub. Cred că are diaree. Aoleu, ce este ca la murte ăsta. Yeah. Ai zis jumătate. Lasă-mă până, În continuare se amestecă foarte bine în recipientul ales și neales, pentru că în celălalt este doar de... Vai, Doamne. Ați terminat de amestecat tot, se va pune salata într-un recipient, se va forma frumos și se va îmbrăca în maioneză. După aceea puteți să faceți forme drăguțe din ce doriți voi, adică din morcov, nu din morcov, din castraveți, din gogoșar sau din și din, nu sau, pentru că le punem cu toate trei, măsline. După ce ați terminat totul de făcut, începe desenarea acestei salate. În continuare vom începe rețeta de chiftele în care aveți nevoie de carne tocată, o ceapă, un usturoi și probabil 2 cartofi sau dacă nu doar unul, depinde cât de bun și de cât de natural le aveți. Prima dată se curăță cartoful, după aia se răzuiește, iar ceapa și usturoiul se toacă după ce se curăță. Și aici avem carnea tocată. După ce v-ați curățat, de ce vine să zic mereu morcovi, ceapa, cartoful și usturoiul, se ia un gălbenuș sau două, și se pune peste carnea tocată, care este în dreapta. Care este în dreapta. Într-adevăr. Acum o să luăm răzătoarea pentru a răzui cartofii, o să tăiem ceapa mărunt și usturoiul, după aia o să le combinăm. Și ce mai trebuie pus, Mihaela? Nu știu. Păi tu le faci, cum nu știi? Nu știu. Da, Într-adevăr. pe cameră, te rog. Da, o să luăm prima dată această chestie. Răzătoare pe masă, frate. O să luăm prima dată această chestie. Dar fă la masă, pana mea, ia-o ăsta. O să luăm de la masă această chestie, Răzătoare să zicem, mă. rozătoarea, și începem și de bun. Păi descris mâna.
puțin și se amestecă. O să se facă biluțe mici pentru un gust mai bun. De ce? Pentru că este mai consistent. Dacă facem prea mare, nu mai e la fel de bun. Așa că o să facem biluțe mici de chifteluțe și se vor introduce în făină și se vor pune frumos, elegant, cât de cât pe fundul de lemn. Totul o să fie dat pe repede înainte pentru a vedea rezultatul mult dorit. Am terminat prima parte de făcut. O să punem chifterele care au mai rămas simple și cele cu pesmet. Ok, și am ajuns și la ultima parte a acestui videoclip cu prepararea tortului de Crăciun, era să zic, de Paște. Acum pentru ultima chestie o să punem frișca și atât. Mai avem altceva? Ciocolată. Ce ciocolată? Rasă. Deci după, da, și după aia mai punem niște ciocolată rasă și... Asta ar fi tot ce se poate întâmpla în episodul de astăzi. Ok, aproape am terminat de pus și frișca pe tort, mai trebuie doar să răzuim ciocolata. Iar apoi să băgăm tortul în frigider pentru ziua de mâine, adică pentru 19 aprilie, duminică, care este Paștele. Și de asemenea nu uitați să apăsați pe butonul de like și să dați subscribe și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări pentru fiecare videoclip pe care îl pun odată la 3 luni. Probabil, dar nu este o problemă. Și am ajuns și la ultima parte a acestui videoclip. Răzuirea ciocolății pe tort. Deci cam aceasta ar fi mica noastră aventură culinară. Aici avem salata de biof, aici avem prăjitura cu pișcoturi, tortul, chifteluțele și ouăle roșii, eclerurile nu le mai facem pentru că le facem de înălțare, pentru că a durat prea mult filmatul și făcut-o, așa că le facem data viitoare. Dar nu uitați! Dacă vă place, dați like, dacă nu vă place, dați like. Abonați-vă, apăsați pe clopoțelul din dreapta pentru a activa toate notificările, pentru a vedea fiecare videoclip pe care îl postez odată la 4 luni. Probabil că nu-mi amintesc. Dar până atunci ne vedem data viitoare. La revedere!